Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de EFC 25 în care era noastră cu The Guardians. După cum bine știți, am terminat perioada de transfer de anul cu toate care noi nu am transferat nimic, am vândut doar din ce mi-aduc eu bine aminte. Și vom avea parte de un prim match împotriva celor de la Fearless United, în care eu sper să-l câștigăm, bineînțeles. Cu echipa de titulari ne dăm drumul la treabă. Și avem lovitura de începere. De data aceasta atacăm din partea dreaptă spre partea stângă. Dixon foarte bine acolo, cine și pasează lui Mehuka, Mehuka îi pasează lui Walsh, Walsh pasă până la Dixon care trece bine aici. Dixon, se întoarce Dixon, deposedat, din păcate. Dixon ține bine de mine acolo. Dixon, Dumitrescu, Dixon pasă până la Walsh. Walsh pasă până la James. James o pasă peste pentru Mehuka, care a scăpat bine aici, dar n-a ajuns, doar ce a fost pasă prea tare. Dixon cu recuperarea foarte bine. Dixon aici, noroc cu gafa jucătorului advers. Dixon îi pasează lui James. James până la Mehuka. Mehuka șutează din întoarcere pe lângă poartă. Ce ocazie mare. Dixon îi pasează lui Mehuka. Să vedem ce face acesta. Mehuka de posedat. Foarte bine Dumitrescu cu recuperarea. James pasă bună până la Mehuka. Să vedem ce face acesta. Dixon încearcă să recupereze și recuperează rapid Mehuka poate să ștege șutul lui Mehuka și 1-0, bine Mehuka. 26 de goluri pentru Mehuka în acest sezon. Riley, parking. Mehuka poate să ajungă 1-1 cu portarul Mehuka, șutul lui Mehuka, scos de briz. Vedem intrarea lui Dixon. Dixon la colțul scurt. James poate să șteze șutul. James scos de briz în corner. James pasă până la Suciu. Suciu trece bine aici. Suciu poate să paseze lui Mehuka. Intră în careu Mehuka șutează la colțul lung. Mehuka cu dubla. 2-0 Mehuka. N-a ajuns mă minge la Suciu. Denis rămâne cumva la minge fără să vrea, bineînțeles. Vela pasă până la Hopper. Embleton pasă în spate. Embleton Guy pasează un Scott. Ca se întoarce, șutează și reduce din diferență. Vela pasă până la Jones poate să pasează bine. Embleton pasă până la Dennis, șutul lui Dennis și din rebound egalează 2-2. Jones bine, Walsh cu recuperarea, îi pasează lui Mehuka. Mehuka, dar du-te și tu frate după mingea aia. Contraatacul celălalt Charlton. Ce pasă bună pentru Dennis de posedare de Riv. Mingea ajunge tot la Dennis cumva și dă pe lângă poartă. Vela O'Gill pasă până la Dennis Jones acum. Jones trece bine aici. Jones pasează în spate. O'Gill Jenkinson cu emoții mari. Dumitrescu, Walsh, Keegan. Ce-i pasă asta, Keegan? Încearcă o pasă din prima, dar fără. Termină 2-2. Guy trece bine aici și o să poată să paseze Guy, centrare bună a lui Guy până la Dennis, care dă pe lângă poartă. Ce ocazie uriașă. Și se termină meciul 2-2. Acum avem un meci important în FA Cup împotriva la Burnley, care au o echipă foarte bună, dacă nu mă șel sunt chiar în Premier League.
dacă mi-aduc bine aminte, să sperăm că nu vom lua o înfrângere foarte dureroasă, că mai departe nu știm dacă putem să ajungem să trecem de la Bursley. Iar am comis o uit mai mereu să mă uit la kituri, dar să sperăm că nu e o mică diferență al nostru, un roșu mai închis față de roșul lor deschis, dar tot te deranja la ochi, știu și îmi cer scuze. Încă o dată Mehuca trece bine, șutul Mehuca și marcăm la fel ca în episodul trecut când am gafat-o cu chiturile fix la startul meciului. Nu cu Ali, trece cu Ali, cât a sprintat acesta și un gol. Cât a sprintat acesta, nu mă așteptam la asemenea faza lui. Cred că de la jumătatea terenului a venit de unul singur și ne-a dat golul. Dan, Keylor, Dan. Keylor, Dan, ține de minge și pasează spate, tot la el ajunge mingea. Keylor Dan, poate să paseze aici, se întoarce, Keylor Dan încearcă de unul singur centralul Keylor Dan. Riley pasă până la James. James, cine bine de minge, James pasă până la Dixon. Dixon până la Mehuca, să vedem ce reușește să facă acesta Mehuca, dribbling-uri. Mehuca, în care e șutul lui Mehuca la colțul lung, apără Gauci. Acolo, mingea ajunge la Russell este deposedat de Hicks. James acum la balon, James are culoar de unul singur să se ducă James continuă de unul singur, James pasează lui Mehuca, șutul lui Mehuca și 2-1 Mehuca cu dubla în acest meci. Meci strâns. Luis, ține bine de minge aici, Luis pasă până la Keylor Dan, pasează lui Russell, poate să paseze și, dar este Walsh pe fază. Walsh ține bine de minge, Walsh încearcă o pasă, dar i-am pe fază. Humphries, șutul lui Humphries din rebound pe lângă poartă. Luis, Keylor Dan, bine Riley. Luis, bine Walsh, l-a blocat aici pe Luis în continuare, Luis l-a păcălit, central Luis, Humphries, 2-2. Greu meci. Luis pasează lui Keylor Dan, pasă la Luis, pasă la Humphries, șutează Jenkins, este zeu, respinge în corner. Riley pasă la Parking, pas până la James, bine, trece aici James continuă, James pasă până la Mehuca, pas pentru James, șutul lui James și dă gol, să sperăm că este golul victoriei, 3-2 împotriva Bar. Uliu, să sperăm. Să vedem cum vom rezista acum, să nu mai luăm un gol. Foarte bine, acolo au jucat-o și ne egalează la următoarea faza lor. 3-3. Ce meci. Bă, pasează și tu, bă, frate. Humphries. Sau Humphries. Mai degrabă Humphries, știu că l-am botezat tot meciul. Phillips pasă în spate la Connell la Rodriguez. Pe lângă avem și noroc meciul acesta. O'Connell, Humphries nu cai. Humphries poate să ducă scorul la 4-3 și marchează Humphries. Rodriguez deposedat bine acolo. Greșim pasele, enorm de multe pase greșite. Connell, Keylor Dan, pasă până la Rodriguez pasează în spate, Phillips, Humphries shoot peste poartă, noi nu ajungem la poartă advers. Dixon, pas până la Mehuca trece aici, Mehuca reușește să treacă, șutul Mehuca, ce calăm, 4-4, ce meci. Ajungem la penaltiuri unde se poate întâmpla orice în curând. Riv pasă până la Suciu care trece bine aici.
Suciu continuă de unul singur, Suciu pasează greșit, dă-mă pas în spate. Doamne, deci am greșit la pase, meciul ăsta o grămadă. Phillips, gol. Să vedem ce reușește Dixon. Șutul lui Dixon, scos. Din păcate, Lordan face reușește 2-0. Mehuca, nu cred. 3-0, dacă nu marcăm și de acum suntem obligați să dăm toate goluri și să apărăm. Vine parking. Hai Jenkins, să apără și tu, te rog. Bine Jenkins, bine. Să-l vedem pe X acum ce reușește să facă. X dă pe mijloc și suntem eliminați la penalti. Scorul de 3-1. Din păcate am suferit o înfrângere. Avem parte și de prima simulare din acest episod împotriva celălalt Salford cu echipa de titulari. Să sperăm că vom avea o primă victorie în acest episod. Nu cred că suntem înfrânși cu 3-0 de echipa de pe locul 20. 3-0. Avem parte de încă o simulare cu echipa de pe locul 20 de acum. Noi am căzut pe locul 2. Să sperăm că pe aceștia îi batem și noi luăm bătaie cu 1-0. Nu cred că nu mai reușim să marcăm goluri. Nu cred. Am ajuns pe locul 2 din păcate, dar noi avem 2 meciuri minus față de cei de la FC Wimbledon, ceea ce cu 2 victorii ne-ar aduce înapoi pe primul loc, dar doar la un singur punct distanță, din păcate, din diferența pe care o avem. Și acum vom juca împotriva la Colchester, locul 8. Să sperăm că vom avea parte de o victorie în acest meci cu echipa de titulari, bineînțeles. Și avem parte de lovitura de începere la acestui meci. Tura aceasta jucăm pe stadion la noi acasă. Suciu pasează bine lui James. Atacăm acum din partea stângă spre partea dreaptă. Dumitrescu ține bine de minge. Dumitrescu îl păcălește acolo, îi pasează lui Mehuca, șutul lui Mehuca. Apără Macei. Payne acum la mijlocul terenului, pasează lui Anderson ține de minge în continuare. Anderson, dribbling-uri bune, pasă greșită, dar tot la ei rămâne mingea cumva. Toide, ceva în stilul acesta, șutează și Jenkins prinde. Anderson, centrarea acesteia respinsă de Walsh până la James o pasă până la Dixon, foarte bine aici Dixon, o pasă pe poziție viitoare pentru Mehuca și la colțul lung și marchează Mehuca 1-0. James, pasă bună până la Mehuca, dribbling bun, dar este faultat și cartonaj galben ar trebui acordat. Sperăm că nu este accidentare. Reed pleacă de la mijlocul terenului de unul singur, Reed pasă până la Payne poate să-și paseze și pasează lui Edwards centrarea acestuia, lovit de pe lângă poartă. Suciu la mijlocul terenului, Suciu pasă până la Mehuca, dribbling bun, Mehuca a trecut de 2 adversari, șutul Mehuca printre 2 adversari marchează 2-0, dublă Mehuca. Egbo, pas până la Payne la Egbo deposedat sau nu. Payne în continuare la minge, acum mai pasează lui Reed, pas până la Scully, pas până la Reed. Egbo, ce greșesc aici, Suciu, pasă până la James până la Dumitrescu la Mehuca, Suciu. Reed se oprește, pasăm lui Suciu încă o dată, Suciu până la Mehuca, șutul Mehuca din afara careului, Macei respinge în corner. Avem parte și de a treia simulare din acest episod împotriva la Newport. Să sperăm la o victorie în simulare.
Parkin marchează unicul gol, Hudlin ratează pe un penalti, avem noroc. Cu 2 meciuri minus avem un punct în fața celor la Wimbledon, ceea ce este un lucru foarte bun. Cu încă 2 victorii pe care putem să le avem și să ajungem la același număr de meciuri cu cei de la Wimbledon, putem să ne ducem la 7 puncte în fața lor. Deci e un lucru bun. Noi continuăm seria de simulări din acest episod. Acum o să simulăm împotriva celor la Chesterfield, care sunt pe locul 16. N-are rost să jucăm și cu ei, zic eu, tot cu echipa de titular, să sperăm la o nouă victorie. Din păcate facem egal de 1-1 tura aceasta. Suciu egalează minutul 66, ei descână scorul minutul 26. A venit timpul să jucăm împotriva la Barrow locul 7, noi fiind pe locul 1 în continuare. Deci este un lucru bun. Dar ar fi mai bine să ne dea și nouă meciul ăsta mai repede, că vreau să mai câștigăm. Și după cum spuneam, e timp să jucăm împotriva la Barrow cu echipa de titulari, bineînțeles, să-i dăm drumul la treabă și să sperăm la o nouă victorie. Sincer, am avut emoții că avem titlurile asemănătoare, că am uitat să mă uit, dar avem noroc. Iar cei de la Barrow atacau de la stânga la dreapta și noi recuperăm destul de rapid aici. Și atacăm acum prin James, pasându-l Dixon o pasă până la Mehuca, reușită Mehuca, driblinguri bune, Mehuca, șutul Mehuca și dăm golul minutul 4, 1-0, Mehuca. James recuperează rapid, James o pasă până la Mehuca, șutul Mehuca, îi facem 2-0 în minutul 5 și 20 de secunde, practic minutul 6, în 6 minute dăm 2 goluri împotriva celor la Barrow. Mehuca e zeu împotriva lor, se pare. O recuperare rapidă, o pasă foarte bună pe poziție viitoare și Mehuca decât împinge mingea în poartă, oarecum. O, da, ce șut bun al lui Mehuca. Mehuca nu îi lasă să respire Mehuca, șutul lui Mehuca apără Farman tura asta. Obținem cornerul, bineînțeles, aici. Dixon cu centrarea. Dixon, Parkin cu lovitura de cap, dar nu a ajuns. Suciu, un șut din afara careului, prins cu greu de Farman. Leo ține bine de minge, Leo îi pasează lui Suciu pe o poziție cam incomodă, dar n-are probleme. Suciu, șutul lui Suciu, Farman respinge. Suciu șutează din nou, dar pe lângă poartă de această dată. Duru, centrarea lui Duru. Foarte bine aici. Nu crezi. Mahone șutează și reduce din diferență minutul 32. Kirk, ține bine de minge aici, îi pasează lui Obi șut din afara careului, Jenkins. Fără probleme. James. Pas până la Dixon, pas până la Mehuca, poate să treacă aici. Mehuca, reculoare Mehuca, cine vine de minge Mehuca, e unul singur, Mehuca, șut și 3-1 Mehuca din cădere. Bucuria lui Mehuca, hat-trick Mehuca încă o dată. Mehuca e zeu când se pune pe ei. Vreau să văd reluarea și bucuria fanilor aici frumos. Să-l vedem și pe Mehuca aici acum a păcălit fundaș și frumos din cădere. O împinge în poartă. Foarte bine James cu recuperarea. Mehuca, de unul singur Mehuca. Șut Mehuca și faci. Da, și al 4-lea gol din acest meci, minutul 63. Mehuca este zeul. Iar 2 minute până în 2 minute de 2 goluri practic. Aici n-a fost, nu s-a chinuit deloc.
Sociu pasă până la Dumitrescu. Dumitrescu de unul singur. Dumitrescu trece bine aici. Pasează lui James. James pasă până la Dumitrescu. Dumitrescu, ține bine de minge Dumitrescu. Pleacă bine aici și pasează lui Mehuca. Mehuca oare face manita? Și manita din partea lui Mehuca. Minutul 70. Ce jucător Mehuca. Mehuca cred că își ia revanșa pentru toate meciurile în care n-a marcat acum. Și Bunco ne-au mai dat și ei un gol. Al doilea gol pentru ei. Sincer nu mă așteptam să mai iau gol, de aia nici n-am comentat. Și avem și penultimul meci din acest episod. Împotriva la Fleetwood, care o să jucăm cu echipa de titulari, bineînțeles. Un puțin cam obosit, dar nu e nicio problemă. Se descurcă ei. Jucăm din nou acasă împotriva la Fleetwood, doar de această dată iau lovitura din cepre și ne atacă din partea dreaptă spre partea stângă. O recuperare rapidă din partea lui James. Și acum Mehuca. Eram aproape ei. Mehuca încă aproape să recupereze. Dixon pasă până la James. James pasează lui Mehuca. Mehuca, dribbling bun, Mehuca, să vedem ce reușește să facă acesta. Mehuca trece bine aici. Mehuca șutează și Lynch respinge. Virtue, pas la Couglan. Couglan șut și deschis scorul cei de la Fleetwood, minutul 11. Graydon, pas în spate, Rooney centrează bine, Riley respinge pe la Hunt, care șutează pe lângă poartă. Pasă greșită, Couglan recuperează șutul lui Couglan, Jenkins respinge în corner. Helm poate să pasează bine aici pentru Graydon până la Rooney, șutul lui Rooney, Jenkins prinde în 2 timpi. Helm, foarte bine Dumitrescu. Sociu, Mehuca, ține bine de minge, Mehuca, dribbling bun, Mehuca, șutul Mehuca, apără. Dixon, ține bine de minge, șutul lui Dixon, apărat, Dixon! Și marchează 1-1. Sociu, ține mingea teren, Parkin, șutul lui Parkin, dar mingea ajunge la Mehuca, șutul Mehuca! Și conducem cu 2-1 în momentul de față. Mehuca cu recuperarea, Mehuca ține bine de minge, Mehuca aici. Mehuca o pasă pentru Dixon, o pasă bună. Dixon, pasă la James șutează după preluare și facem 3-1, minutul 52. Bine rău, uiți. Virtue la mijlocul terenului, pasă până la Couglan. Graydon poate să șuteze, șutul lui Graydon, apără Jenkins. Dumitrescu foarte bine pune piciorul și recuperează, îi pasează lui Dixon până la Mehuca, îi pasează lui Dixon. Păcat de recuperarea aia bună. Parking, pasează lui Sociu până la James până la Mehuca se întoarce, șutul Mehuca, hat-trick dublă Mehuca, face 4-1, întoarcem grafă rău pe cei de la Fleetwood care au deschis scorul destul de rapid. Riley pasează bine acolo pentru Sociu, ce bine trece Sociu până la Mehuca, șutul Mehuca și hat-trick Mehuca acum 5-1 împotriva celor la Fleetwood. Băgăm și ultimul meci din acest episod împotriva la Wimbledon, ca să fim siguri că în episodul următor vom termina acest prim sezon și după meciul ăsta ne vom da seama și dacă suntem campioni sau nu. Eu zic că în proporție de 90% după victoria pe care o vom face în acest meci vom fi și campioni. Ar putea să ne dea titlul chiar de acum. Și avem lovitura de începere. Bine că
nu sunt chiar asemănătoare foarte mult. Noroc că iau un albastru deschis și noi unul închis, că după cum v-ați dat seama și v-ați obișnuit deja cu mine, uit mereu să verific kiturile. Leo foarte bine pasează până la James până la Mehuca, șutul lui Mehuca, Parkin recuperează și pasează lui Suciu, Suciu până la James până la Suciu încă o dată, Suciu îi pasează lui Mehuca care scapă 1-1 cu portarul, Mehuca șur lejer la colțul lung și facem 1-0, calma băieți, Bugiel, Kaylee trece acolo, bine Kaylee poate să șteze, este blocat, Bugiel, șutul Bugiel și egalează 1-1. Kaylee în care o pasează în spate, Furlong, centralul Furlong, prinde Jenkins pasează lui Suciu până la James are culoare aici, bine de minge, James pasă până la Mehuca, șutul lui Mehuca, apărat Suciu din rebound, marchează 2-1, trecem în avantaj din nou. Bugiel primește mingea și pasează la Newfield în bandă. Newfield poate să pasează în spate până la Smith până la Reeves, Bugiel poate să șteze, Jenkins prinde. James pasă până la Suciu din afara careului, aproape de dublă, Suciu. Parkin cu recuperarea, James foarte bine aici, James pasează lui Mehuca scapă 1-1 cu portarul, Mehuca încearcă un lob și reușește lobul și putem să spune că câștigăm cu scorul de 3-1 dacă nu mai marcăm noi un gol sau nu mai marchează chiar un gol, de ce nu? Orice este posibil. Newfield, ce frumos l-a păcălit acolo, dar putem să spunem că acum s-a terminat meciul. La următoarea degajare din partea lui Jenkins, meciul este ca și terminat și câștigăm cu scorul de 3-1. Le și totodată finalul meciului și aș putea spune cu toată încrederea că după acest meci noi suntem campioni. Și cam atât o să fie și cu acest episod. În episodul următor vom termina sezonul și vom începe cu un meci împotriva la Swindon, locul 6. Noi suntem pe primul loc. Să vedem cu câte meciuri suntem. Un singur meci în minus față cei de la Wimbledon, dar cu 11 puncte deja avans în fața lor. Și deci o să mai avem un meci jucat care eu să zic o să fie victorie și avem 14 puncte din punct. Eu așa preconizez. În episodul următor vom termina campionatul și primul meci o să fie împotriva la Swindon. Să vedem la câte puncte suntem față de la Wimbledon și câte meciuri la minus avem față de un singur meci. Avem o diferență de 11 puncte cu meciul pe care îl vom juca. Îl avem în minus față de ei. Eu zic că o să-l câștigăm și vom ajunge la 14 puncte față de cei de la Wimbledon. Da, Wimbledon, da. Și mai sunt undeva la 1, 6, 7 meciuri, 9 meciuri. La 9 meciuri o să avem undeva, avem o diferență momentan de 11 puncte și 9 meciuri de jucat. Deci, în mare parte victoria noastră, încă nu suntem calificați, dar nu suntem campioni calificați. Eu zic că oricum campioni suntem, avem cel mai bun atac, după cum bine vedem. Avem 70 de goluri date și 34 de goluri primite, la multe goluri primite cei drept. Până data viitoare, nu uitați de like, share, subscribe. Eu vă salut!